Vă salut, dragi prieteni, sunt Adi de la Vâlcea. Ați aflat deja din vlogul trecut că mi-am luat în sfârșit Rolls-Royce și astăzi, că m-ați rugat foarte mult să fac un vlog despre, astăzi am să vă spun ce îmi place la Rolls-Royce și ce nu-mi place. E greu să spui ce nu-ți place, că dacă ai pronunțat Rolls-Royce, e ca un pleonazm, că îți place. Dar, în opinia mea, sunt și lucruri care aș fi vrut să fie altfel și mă așteptam să fie altfel. Dar asta nu știrbește cu nimic ceea ce înseamnă Rolls-Royce. Să încep cumva un lucru care îmi place, unul nu îmi place, ca să nu încep cu cele bune și cu cele rele. Rolls-Royce, așa cum am spus, este Rolls-Royce. Aproape că n-ar trebui să-i dislike. Ce îmi place foarte, foarte mult la această mașină este suspensia, aș pune pe primul loc. Din ce m-am documentat așa puțin, că conceptul a fost să fie ca un vapor pe valuri. Și așa este, le-a reușit treaba asta. Ce nu-mi place? De exemplu, când deschid ușa, trebuie să o deschid așa. Eu totdeauna sunt învățat să merg aici. Dar asta este doar de obișnuință. Cu timpul am să mă obișnuiesc, că și pentru mine e greu să ajung la Rolls-Royce. Mi-au luat 38 de ani. Acum ceva ce îmi place. Poziția din scaun este incomparabilă cu alte mașini. Eu am probleme lombare și în unele mașini, indiferent de prețul lor, mă durea spatele. Până acum nu s-a întâmplat deloc în această mașină. Zici că a fost construit scaunul pentru mine. Asta este pentru mine o binecuvântare. Acum ce nu-mi place ceva. De exemplu, intru în mașină și ușa deschizându-se așa cum o vedeți, foarte larg, este foarte greu să ajung acolo, adică nu greu, foarte greu. Are un buton și ușa se închide la buton, ceea ce este foarte bine și cool treaba asta. Apeși aici. Eu mi-aș fi dorit ca acest buton să fie pe aici, pe undeva. Adică să nu trebuiască să fac cursa asta, să mă întind. Și nu-i de ajuns că mă întind. Atunci când apeși, nu trebuie doar o simplă apăsare, o singură apăsare și ușa se închide. Nu, trebuie să ții apăsat. Și când închizi, ai senzația că te lovește la mână. M-a și lovit la mână. M-a atins aici la mână. Nu se întâmplă nimic, dar îți dă senzația că te lovește la mână. Cred că inginerii puteau cel puțin în timpul ăsta, de când e modelul ăsta, să remedieze treaba asta. Nu știu dacă la modelul nou, care se cheamă Spectre, parcă, full electric, dacă mai sunt butoanele așa. Dar la modelul ăsta mă așteptam, aș fi dorit să fie aici, undeva aproape. Un alt lucru care mai îmi place este că are un portbagaj generos, mare. Eu în trup am 2 clăpari și îmi încap amândouă clapele. În S-clase trebuia una dintre clape să o duc pe scaunul din spate, nu mă încăpea. Deci, like Rolls-Royce. Deci, e o mașină și pentru lăutari. Ce nu mai îmi place? Și asta zic că este o problemă destul de mare. Asta o simt cam mulți din ce am mai vorbit. Rolls-Royce este dedicat clienților business, premium, high class. Și când spui business, că nu prea poți să-ți cumperi o mașină de asta dacă nu ești măcar un artist sau să faci business. Aș dori mult mai multă tehnologie în ea. Conceptul acestei mașini
nu dedicat mașina mea. Rolls-Royce în general este un concept clasic. Și nu prea s-au abătut de la acest concept de clasic. Încă sunt tragi, ca să aerul trage așa de, nici nu știu cum să-i spun, de un somburuș de ăsta, nici nu știu cum să-l numesc. Când în alte locuri este digital. La alte mașini care sunt și de 15.000 de euro sunt digitale. Ei au urmat conceptul ăsta clasic, dar și retro. De ce mi-aș dori mai multă tehnologie? Mi-aș dori mai multă tehnologie în spate, așa cum am spus, dedicată clasei business. În spate, un om de business are nevoie de toate instrumentele, aș face și jobul lui care îl are, business-ul lui. Atunci când intră în spate, el trebuie să fie în primul rând conectat la Google. Trebuie să aibă niște ecrane care să se conecteze automat la Google. Nu trebuie să faci 1000 de operațiuni, încerca cu hotspot, dar nici alea nu merg pe Rolls-Royce-ul ăsta, anii ăștia cum am eu. Nu știu acum, nu vreau să spun că nu știu dacă acum modelele noi au aceste facilități. Dar nu cred, că am văzut review-uri cu modele noi și conceptul e același, clasic. Eu mă aștept ca un businessman, când intră în spate, să aibă ecrane, să intre pe bursă, pe cripto, pe business-ul lui, pe tot ce are el de făcut ca businessman. Și eleganța de care se tot spune, toată lumea știe că Rolls-Royce e eleganța maximă. Să știți că nu este chiar așa. Mă refer la modelele Ghost. La modelul Ghost mă refer acum. Nu la acesta, pentru că scaunele din spate sunt doar ca să stea câteva persoane, dar nu putem să spunem că dorm acolo. La modelul Ghost, care am și mers cu el 2-3 săptămâni, prietenul meu Jumbo mi l-a dat să probez înainte de a-mi cumpăra. Îi mulțumesc prietenul meu, cu toate că mă ceartă mereu că cineva i-a atras de emblemă, de stemă, și mă ceartă mereu, ce să-i fac acum? I-am zis că îi dau stema mea, dar tot nu vrea. Prietenul meu Jumbo, glumesc. Mi-a dat mașina lui și a mers cu un Ghost. În spate, să știți că lasă de dorit. Că mi-aș fi dorit ca un business în primul rând să-mi ridic picioarele, să am o poziție de odihnă bună, scaunul să fie mult mai versatil, să ajungi cumva să-l faci pat. Ai nevoie de lucrurile astea. Și entertainment-ul e foarte slab, dar nu numai la Rolls-Royce, să nu înțelegeți. Și la S-clase, care l-am avut Maybach, și am avut toate S-clase cu televizoare. Cel care i l-am dat fiului meu, la fel, cu televizoare, nu le-am aprins odată, că nu ai ce să faci cu ele. Cu televizoarele din spate de la mașini, atâta poți să faci, să dai scaunul șoferului, să-ți dai niște volum la muzică, să-ți dai niște la climă să umbli și cam atât. Zero. Să pun tot felul de tablete care nu ai ce să faci cu ele. La Rolls-Royce nu există tablete de-astea, dar vreau să spun că și la celelalte mașini aceeași problemă am sesizat eu ca utilizator al lor. V-am spus, aș vrea să-mi dea tot confortul de la birou dacă sunt businessman. Eu sunt și businessman, voi nu știți treaba asta. Vă spun acum în premieră. Și aș vrea să am lucrul ăsta. Nu l-am. Aș fi dorit mai mult. Phantom-ul, în schimb, se pretează într-adevăr să ai un șofer. Celelalte modele, credeți-mă, se conduce personal. Rolls-Royce-ul recomandă treaba asta. Lumea crede că, domne, trebuie să ai șofer, că toți am văzut la televizor treaba asta. Ni s-a inoculat prin filme că Rolls-Royce-ul trebuie să aibă șofer. Dar nu este așa. Phantom-ul, da, este o mașină foarte lungă, ai confort în spate de care spun să-ți ridici picioarele, chiar dacă ești mai înalt. La S-clase eu atingeam, care eu nu sunt foarte înalt, și tot atingeam cu picioarele de scaunul din față. Ăla s-ar preta într-adevăr la eleganța aia despre care vorbim Rolls-Royce. E dacă vor să fac, o fac, nu se discută. Dar când spui Rolls-Royce, s-a cam terminat. Deci indiferent ce ar fi,
Rolls-Royce este un concept, este un mod de viață, este altceva, este maximul care poate cineva. Ar mai fi una alta, dar mă opresc aici, pentru că nu vreau să întind prea mult acest vlog. Vă pup Adi de la Vâlcea și vă mulțumesc la toți!